Tatăl Andrei Morega, studenta de la medicină din Timișoara, ucisă cu bestialitate de Mirel Dragomir, a postat pe o rețea de socializare un mesaj extrem de emoționant. Adrian Morega plânge dispariția singurului lui copil, ucis cu zeci de lovituri de cuțit. Nu pierzi pe cineva drag doar o singură dată. Îl pierzi când închizi ochii în fiecare noapte și când îi deschizi în fiecare dimineață. Îl pierzi de-a lungul întregii zile. O cană de cafea nefolosită, un scaun gol, o pereche de ghete care nu mai sunt acolo. Pierzi acel suflet când soarele apune și întunericul se apropie. Îl pierzi atunci când te întrebi de ce și privești cerul plin de stele. Îl pierzi în zilele importante, aniversări, zile de naștere, nunți și botezuri. Îl pierzi și în zilele obișnuite. Îl pierzi în cotidian, acte, treburi casnice, rutina considerată normală. Îl pierzi în lucruri familiale, o melodie care îi plăcea, un parfum cu care se dădea, un fel de mâncare pe care îl prefera. Pierzi acel suflet în conversații care nu vor mai avea loc și în toate cuvintele rămase nespuse. Îl pierzi în toate locurile în care a mers și în care își dorea să meargă. Îl pierzi în ceea ce ar fi putut fi și în toate visele pe care le-ați avut împreună. Îl pierzi când aduni cioburile vieții tale distruse și încerci să trăiești o viață normală. Îl pierzi cu fiecare anotimp cu care zăpada se așterne, cu fiecare floare care înflorește, cu fiecare fir de iarbă care crește, cu fiecare frunză care cade toamna. Îl pierzi atunci când realizezi că aceasta e noua ta realitate și că nu se mai întoarce niciodată, indiferent de cât de dor îți este de el, indiferent de câtă nevoie ai de el, indiferent de cât de tare te rogi, el nu mai e și tu trebuie să mergi mai departe singur. Îl pierzi iar și iar, zi după zi, lună după lună, an după an, timpul trece și duce din ce în ce mai departe. Îl pierzi când îți apar fire albe în păr și trupul se înconvoaie de anii care trec, amintirile se șterg, detaliile estompează chipul lui care zâmbește înapoi dintr-o fotografie vagă. E cineva pe care l-ai cunoscut și l-ai iubit cândva cu mult timp în urmă. Nu pierzi un suflet drag doar o singură dată, îl pierzi zi de zi, iar și iar, pentru tot restul vieții. A scris răvășit de durere Adrian Morega, tatăl studentei de la medicină, ucisă cu bestialitate.